A fost odată o elevă numită Vera, care avea un defect fizic, o cicatrice rămasă de la un accident la fostul liceu. După accident și tratamentul pe care Vera îl urmase, s-a decis împreună cu mama ei să fie mutată la Colegiul Tehnic Valeriu de Cotea. În prima zi de liceu a Verei, noi colegi deja o criticau, o considerau ciudată fără să încerce să o cunoască. Fiecare proiect de grup este un coșmar pentru Vera, deoarece toți o marginalizau cu fiecare ocazie. De fiecare dată, când Vera intra în clasă, toți se opreau din vorbit și aruncau cuvinte urâte. Ești o ciudat. Ce faci, Frankenstein? Ciudat. Ești o marcă pe fața ta urâtă. Toți colegii râd în afară de Vicky, care credea neputincioasă și tristă. Vera ajunge în clasă înainte de prima oră și când își scoate manualul de engleză din bancă, vede că au căzut niște bilețele pe care erau adresate jignit. Vera începe să plângă. Vicky a ajuns și ea mai devreme la liceu și văzând-o pe Vera plângând, nu mai suportă felul în care este tratată de colegi, așa că se duce lângă ea și o ajută să rupă fiecare bilet. Ce ai pățit? Cum te-ai ales cu această cicatrice? Păi, la fost în liceu, în ora de chimie, doamna nu era la laborator și o colegă de-a mea mi-a aruncat pe față un par de acid sulfuric, crezând că este apă. După am fost dusă de urgență la Spitalul Sfântul Pantelimon, unde am fost băgată direct în operație. Am primit tratament injectabil și de atunci am rămas cu cicatricea asta pe față. Oh, Vera, te înțeleg, știu ce simți. Și eu am o cicatrice de la operația de la rinichi, de care știi doar tu și părinții mei. Vreau să știi că îmi pare rău că nu am acționat atunci când ei se purtau urât cu tine. Vicky și Vera vorbesc în fiecare pauză, sunt partenere la proiecte, mai nou sunt și prietene. Vera începe să ia doar note de 10. Profesorii sesizează că Vera are o minte strălucită și o felicită cu fiecare ocazie pentru rezultatele bune la învățătură. De asemenea, o propun pentru a participa la olimpiade și concursuri. Când Vera intră în clasă, observă ceva diferit. Colega ei, Mara, are o cicatrice falsă pe față, similară cu a ei. Colegii râd în continuare de ea. Mai târziu, în timpul orei de română, Mara este ascultată pentru notă, însă primește nota 5. În pauză, aceasta este nervoasă și rostește cu voce tare. De ce? De ce nu am luat ca tine? Ciudat-o! Doar acum am și eu cicatrice. Ce, doar tu poți să fii deșteaptă? Colegii încă râd de Vera la cuvintele spuse de Mara, însă ei nu îi mai pasă, deoarece are o nouă prietenă care o înțelege. Dar Vicky nu mai suportă, așa că o ia ușor pe Vera de braț și se îndreaptă spre biroul Asociației Anti-Bullying. De ce nu? Doar ești o victimă a bullying-ului. Nu ai motiv să minți. Cu spusele lui Vicky, Vera zâmbi sincer și, după ce intră în încăpere, începe să povestească tot. Cu fiecare cuvânt pe care Vera îl spune, se simte mai ușurată că a putut spune ce îi se întâmplă. Profesorii au rugat-o pe Vicky să o cheme pe Mara în birou. După ce aceasta intră stioasă în încăpere, profesorii discută cu cele două eleve și stabilesc pentru ziua următoare o întâlnire pentru a discuta cele întâmplate. De ce m-ați chemat aici? Credeți că îmi pasă mie de medierile voastre inutile? Puteți veni mâine la ora 10 pentru o ședință de mediere, să ne înțelegem mai bine. Sau? Următoarea zi, Vera și Mara sunt chemate la medierea stabilită de grupul anti-bullying.
Vera era speriată, iar Vicky încerca să-i spună că totul va fi bine, doar să aibă curaj. Mara este total dezinteresată și adoptă o atitudine nepăsătoare, aceasta negând toate acuzațiile aduse Verei. Vera începe să devină foarte agitată, deoarece simte că nimeni nu o va înțelege vreodată. Pentru ce m-ați chemat aici? Cu ce scop? Credeți că v-ați să mie de medierile voastre inutile? Poate medierile sunt inutile. Totuși, iau un loc și să ascultăm părerile voastre. Bine. Suntem aici pentru a căuta o soluție în rezolvarea conflictului vostru și pentru asta ar trebui să aveți amândouă de câștigat. Noi, mediatorii, urmărim să vă respectăm niște reguli ale confidențialității, regulile neutralității și imparțialității. Totodată, vă rog și pe voi să arătați respect și să vă purtați ca atare și să vă implicați în mod real în soluționarea conflictului în avantajul amândurora. Sunteți de acord? Da. Da. Cine vrea să înceapă prima, să povestească ce s-a întâmplat? Oricum mi-ai favorizat să vorbească. Vera, vrei să începi tu? Deci, deci poate v-ar ajuta să vă povestesc cum am făcut acea. S-a întâmplat la fostul meu liceu, în ora de chimie, când doamna mea era laborator. O colegă de-a mea mi-a aruncat pe față un par de acest sulfurit, crezând că este apă. Am ajuns de urgență la n-am să sunt pandemie în oraș și mi-a fost băgată de urgență în operație. Am făcut un tratament injectabil și de atunci am rămas cu această cicatrice pe față. Chiar și după ce victima a ajutat să trec peste și să am încredere în mine, tot simt o nesiguranță și aș vrea ca aceste jigniri să se oprească. Vera, îmi pare rău pentru ceea ce s-a întâmplat. Chiar nu pot exprima în cuvinte cât de rău îmi pare. De acum înainte o să încerc să cunosc o persoană înainte să o judec și chiar dacă este diferită. Aș vrea, te rog, să îmi promiți că o să mă ierți. Deja te-am iertat. Mulțumesc. După ce își iau la revedere, cele două colege se îndreaptă spre clasă, unde le așteaptă diriginta. Îi adună pe toți în clasă și pornește proiectorul. Dând drumul la videoclipul anti-bullying, după terminarea videoclipului, Vera își spune povestea. Toți colegii își cer iertare și înțeleg că au greșit. În final, toți încep să o accepte pe Vera așa cum ar fi trebuit să facă de la început. Vera, ușor, pas cu pas, îi iartă, își face noi prieteni, dar nu uită de singura ei prietenă bună, Vicky. Normalitatea poate fi bolnăvicioasă, dar defectele pot fi asumate sănătos. Afirmă-te respectuos față de tine și ceilalți, pentru că a fi diferit e un plus.